Astăzi ne mutăm. E bine, băieți și fete, n-am mai postat de 2 săptămâni pe acest canal și probabil că ați văzut că am fost destul de inactiv. E bine, am 2 mari motive de ce s-a întâmplat asta. De fapt am 3 motive destul de importante. În primul și în primul rând mă mut de la Timișoara. O să demontăm tot setup-ul, o să vă fac așa un mini room tour cu ce studio am avut aici în ultimul an. Am terminat cu licența, am luat licența, am terminat facultatea, este totul bine. Am luat nota 9,29, ceva de genul la licență, am trecut-o cu brio. Am terminat și o facultatea, toată lumea este fericită. Și al treilea motiv este că m-am ocupat foarte mult de serverul meu de Minecraft, pe care vă aștept să intrați cu toții pe el, să vă jucați acolo Survival Games, Survival, Skyblock și Bed Wars. Ei bine, nu prea mai avut timp să filmez. Am postat zilele trecute un episod cu Survival Games de pe server și am tot făcut pe aici, pe Lago Bagaje. Urmează să ne mutăm, să mutăm tot ce am aici în apartamentul ăsta la Vâlcea. Practic la mijloc, cum ar veni. Nu o să mă mut la Vâlcea definitiv, voi sta la Vâlcea doar o perioadă până îmi găsesc un apartament în București. Deci da, mă mut în București, e un pas destul de mare pentru mine. Mi-a fost mereu frică să mă mut la București, să zic așa. Mereu am evitat Bucureștiul, dar uite că nu scap de ce ți-e frică. Și așa, va trebui să facem toate bagajele, să strângem setup-ul. O să-mi pun setup-ul la Vâlcea, provizoriu, câteva săptămâni și după aia o să-l mutăm la București. O să fie jale. Lăsați un like și dați-mi un follow pe Instagram și pe TikTok, pentru că acolo să vedeți mai multe update-uri mult mai rapide. Mamă, și ar trebui să vă arăt acum ce setup am. Bă, hai să vă arăt ce setup am aici. Mamă, deci ăsta este scaunul meu de gaming. Băieți și fete, este așa un mini room tour. Dar trebuie să înțelegeți că n-am făcut deloc curățenie. Efectiv, acum totul-i vraște, aruncat peste tot. Și o să vă arăt așa mare ce am avut pe aici. Ia uite și green screen-ul. Inimioara stătea aici, ați văzut? Inimioara asta hardcore. Ziceți voi că nu dă bine pe butonul de la YouTube. Și hai să vă arăt așa foarte rapid ce am avut prin camera asta, că după aia o să strâng ce mi-a mai rămas pe aici, pentru că multe chestii le-am dus deja la Vâlcea. Avem acolo niște G-Fuel, avem aici 2 popuri cu Lewis Hamilton și Lionel Messi, The Goats, efectiv The Goats. Avem aici pe băieții ăștia, pe Van Dijk și pe Son, niște badge-uri pe acolo în spate. Și ăsta e efectiv setup-ul meu de gaming, cu un scaun de 800 de milioane de euro am dat pe el. Da, e un scaun de bucătărie pentru că mi-am dus toate scaunele, sunt foarte mari și greu de mutat. Ăsta a fost setup-ul meu, o să vi-l arăt așa pentru ultima dată, o să fie amintire. Am avut 2 ring light-uri, acolo 2 lumini foarte, foarte puternice, brațul de microfon. Aici un stream deck frumos, asta e ceva pentru microfon. Cu asta o să vă bat eu dacă nu lăsați un like. Am testat și băutura asta pe TikTok, puteți să intrați să vedeți reacția mea, dar nu prea a fost foarte pozitivă. Cam asta era setup-ul, adică nu e cine știe ce, pur și simplu ăsta, camera asta unde vedeți voi era un fel de dressing, era doar dulapul ăsta, adică nu-i dulapul meu. Era dulapul ăsta aici și eu mi-am mutat toate chestiile aici, adică eu zic că am făcut o treabă destul de ok. Poate voiam și pe fără dulapul ăsta, dar am zis că n-are rost să-l dau pentru că oricum stau în chirie și na, nu o să stau foarte, foarte mult aici. Am stat în apartamentul ăsta 1 an și 4 luni, aproape 1 an jumate, deci am stat în apartamentul ăsta. O chirie destul de nice, chiar foarte, foarte nice. N-am plătit foarte mult, era undeva la 340 de euro. Și pentru Timișoara e un preț destul de ok pentru 3 camere, pentru că practic asta e considerată a 3-a cameră. Aveam pe aici niște chestii, ce mi-a mai rămas, nu mai am toate lucrurile. Aici e de la camera de vlog, o tastatură de la QWERTY, foarte, foarte șmecheră. Mi-e și frică să vă arăt ce pe aici, ești nebun, am aruncat tot ce sunt șosete pe acolo, pe aici cabluri, băi, ești nebun, am aruncat și eu tot ce puteam pe aici. Uite un bec, ce caută un bec aici? Avem și o oglindă, probabil ați mai văzut oglinda asta. Aici volănașul, bă, chiar mi-e dor să mă mai joc pe volan, pe Sinner Extra, puteți să dați acolo un subscribe, am postat și un episod cu Formula 1. Și pe aici pe sus mi-am pus eu chestiile mele, acolo de la telefon, ceva aici de la League of Legends, un album de la Drake, camera acolo, avem și o torță, o daie de Minecraft, na, niște chestii pe care le-am păstrat și trebuie să le luăm cu totul. Mamă, pe aici nu știu ce am, ești nebun. Mama, am o șapcă cu Ferrari, o cagulă, Lil Cagulă gen. Aici un microfon. Mai filmam cu Cosmina, am luat special microfonul ăsta. Dar aici îmi place, vreau să vă arăt. Deci aici, efectiv, dulăpiorul ăsta micuț e plin de tricouri de fotbal. Nu știu câte tricouri am. Aici sunt tricouri de la FIFA, sunt vreo 10 tricouri de la FIFA cu totul și așa. Și aici sunt tricouri cu echipe din viața reală, cele mai strâns și eu. Aici un fular frumos.
Da, e ce trebuie. Avem aici și un card de FIFA de la un abonat, m-am întâlnit cu un abonat și ia uitați-vă ce mi-a dat. Mi l-a dat pe Messi, bă. Mamă, pe aici nici nu știu ce mai am, ești nebun. Am tot felul de porcării, deskmaturi, foi, mouse care s-a stricat, na, nu știu, am o grămadă de chestii. Vreau cineva mouse-ul ăsta, îl dau pe gratis, dar nu prea merge rotița. Așa e și setup-ul de la spate, o să fie destul de greu acum pentru că trebuie să demontăm chestia asta, mount-ul ăsta de monitoare, o să fie destul de greu să le pun acum. Totuși biroul nu este al meu, biroul a fost al proprietarului și m-am folosit de asta pentru că n-am vrut să-mi iau altul, sunt aici doar în chirie și o să-mi iau altul când o să mă mut la București. Dar cam asta este setup-ul. Ia uite, vedem acolo și un thumbnail pentru MCSG, pentru episodul de acum ceva zile. Hai că deja am transpirat doar arătându-vă ce e în camera asta. Gândiți-vă că eu acum trebuie să mă pun să strâng tot ce e în camera asta și să cobor la mașină. Mai stau și la etajul 4. Mai sunt și 40 de grade afară. Urați-mi succes. Deci atâta vă zic. Acum ne punem, le strângem pentru că ar trebui să plecăm în curând. Câteva ore mai târziu s-au produs demontări și în rest, dar acum mă ocup mai mult de camera asta. Deja nu prea mai sunt chestii pe acolo. Aici am renunțat și bă, atât de greu o să fie să scot totul. Dar hai să încercăm să vedem ce iese. Mamă, ia uite ce repede. Bă, o secundă mi-a luat să curăț, ești nebun? Era bine dacă era o secundă. Au durat cred că 3 sau 4 ore. Am strâns cu totul, nu mai avem absolut nimic. Trebuie în momentul de față doar să coborâm toate bagajele. Și sunt foarte puține, adică chiar sunt foarte puține. Să vă faceți o idee, astea sunt bagajele. Hai că astea sunt bagajele, ești nebun? Nu sunt multe. Nu sunt multe și am mai dus încă o dată atâtea. E ok, e ok. Așa un mic room tour. House tour, ești nebun? Și ne luăm la revedere de la acest apartament, de la acest setup și o să avem alt setup în curând, foarte curând și mult mai șmecher, pentru că pot să mi-l fac cum vreau eu următorul setup, o să vedeți, o să vină chestii foarte blană, ne punem și coborâm toate bagajele, e peste medie. A few moments later. Deci, băieți și fete, am terminat de coborât toate bagajele și bă, mai avem foarte mult loc, adică chiar mai avem loc de nimic. Ești Cosmin acolo, uitați-vă în spate, bă, nu mai pot să pun nimic, efectiv, e full. E full. Nu pot să vă deschid portbagajul să vă arăt că pică pe noi, efectiv. Nu mai contează acum, le-am băgat. O să fie mașina lăsată, cred că are 200 de kilograme mașina, ești nebun. Și mergem la Vâlcea, nu mai putem, cred că am coborât la bagaje de la etajul 4, Doamne, și fără lift. E o peripeție cu mutarea asta. Sfatul meu, nu vă mutați prea des, că nebuniți. Cum ar fi când deschizi, când ajungem și deschizi să zboare așa tot? Da, să zboare tot, ar fi interesant. Haideți că editam și eu aici și cred că în sfârșit pot să vă arăt noul setup provizoriu, adică este un setup unde doar o să filmez o mică perioadă până ne mutăm, că am mai vorbit chestia asta. După câteva zile am ajuns și la Vâlcea, mi-am montat cu totul, încă mai sunt chestii pe lângă, încă mai sunt cutii pentru că nu le-am desfăcut pe toate, pentru că momentan nu am nevoie de toate. Ăsta este și setup-ul, probabil că știți deja setup-ul acesta cu sâu în spate. Deci ăsta o să fie cumva fundalul în următoarea perioadă, ca să știți de pe acum. Da, mi-am refăcut setup-ul cum ar veni, de era la Timișoara, l-am refăcut aici. Am editat și clipul ca să îl pot posta chiar astăzi. Și cam atâta, cam asta a fost peripeția mea cu mutatul, a fost destul de nebunie, sincer să fiu, mi-am rupt spatele, n-am mai fost bun de nimic ziua respectivă, după ce am mutat toate bagajele. Acum, practic, s-a îndeplinit misiunea 1, mai am misiunea 2 să ne mutăm de aici la București și acolo o să stau o mare perioadă de timp, pentru că nu o să mai am chef să mă mut următoarea perioadă. Sper că a plăcut acest episod, un like acolo și revenim la episoadele zilnice foarte curând. Eu am fost Sinner și v-am pupat. Pa, pa!